durația crește mult mai repede față de până în decarbonizare. Motorul la relanti nu mai este atât de zgomotos. Nivelul de gaze, de noxe s-a redus cu 30-40% la semafor. Majoritatea nu mai simt miros de fum în mașină. Avem unii clienți care nu puteau să stea decât cu aerul pornit și geamurile închise, că le venea pe sistemul de recirculare, le venea fumul în mașină. Mașini care au și 4-5 ani, deci nu vorbim de mașini de 15-20 de ani cu probleme cum de îmbătrânire. Decarbonizarea aduce numai beneficii pentru mașină, cu plus mentenanța la piese și reducerea în timp, cel puțin cu un an, 2 a unor piese, decât să pice acum, mai bine pică peste 2 ani. Și aveți un cost, în principiu piesele noi pe origine, majoritatea deja trec câteva mii de lei. Un EGR defect sub 3000 de lei pe origine nu se găsește, chiar dacă avem Opel, Passat, Audi, în principiu prețul. Și marea problemă ca la mina depusă e pe turbină, EGR și pe filtrul de particule. Filtrul de particule avem un preț de piesă nouă care începe de pe la 3.000 până la 10.000 de euro. Motorizare, bineînțeles. Motorizare. Acestea sunt prețurile în piață. Și recomandat o curățare preventivă sau când deja apare o eroare pe un senzor specific filtrului de DPF, catalizatorului, decât să-l lăsăm până pică de tot, atunci trebuie schimbat cu altul nou.